Salutare din Croația! Suntem pe insula Brač, în orașul Supetar și în vlogul de azi mergem în Split, al doilea oraș ca mărime din Croația. Am plecat de dimineață, ne grăbim spre portul din Supetar să luăm feribotul. O să traversăm în Split, să vizităm orașul și vă luăm cu noi. Suntem pe feribot, am urcat chiar înainte cu 5 minute, am cam fugit un pic. Pleacă la fix, deci nu are întârziere. Am văzut că tot timpul la fix, când e ora de plecare, a și plecat. Și casa de bilete e exact acolo unde e și autogara. Biletele se pot lua și online, doar că noi am luat chiar înainte de a pleca din autogară, de la casa de bilete. Și biletul costă 4,40 euro, adică 22 de lei, aproximativ 23 de lei de persoană. Călătoria durează 50 de minute și o să ajungem exact în centrul orașului Split. Și vremea chiar e ok, adică ne gândeam că o să fie mai răcoare pentru că e dimineață, e ora 8 fără câteva minute, dar e chiar bine, adică nu bate vântul foarte tare și e senin. Și asta se arată o zi foarte frumoasă, cu 16-17 grade. Foarte bine pentru perioada asta anului. Suntem în Split, am ajuns chiar în centrul orașului și imediat începem să luăm la pas centrul istoric. Ce îmi place foarte mult aici, în Split, și am văzut și când am ajuns din Muntenegru, înainte să traversăm pe insulă, e faptul că există portul care e exact lângă autogară și lângă gară. Da. Și mi se pare foarte fain. Da, foarte eficient, adică în momentul în care ajungi cu unul dintre mijloacele de transport în comun, intri, adică ai acolo totul la îndemână. Totul la îndemână, la da. 5 minute, nu trebuie să iei taxiul sau dacă vii cu feribotul sau cu autocarul, ai legături imediat în toate direcțiile. Adică poți să mergi spre Zagreb, poți să mergi pe insule. Și asta am făcut mai devreme, am intrat și în autogară și în gară să vedem cam ce transport mai avem, cam cu ce localități mai sunt legători, ca să ne mai facem și noi un plan de ce mai vizităm prin Croația. Da, că multe sunt și online, doar că nu toate le găsești neapărat pe aceeași sursă de informare de transport, adică fie că treci la autogar sau la tren. Uite ce fain e aici. La origini, orașul a fost fondat în secolul al III-lea, la sfârșitul secolului al III-lea, ca palat al lui Dioclețian. Împăratul roman Dioclețian, aici și-a construit el un palat cât un oraș. Practic, jumătate din centrul istoric de astăzi al orașului Split era inițial palatul lui Dioclețian. De la acest nucleu s-a tot dezvoltat și extins în timp orașul Split. Astăzi, tot situl istoric, care are undeva la 30.000 de metri pătrați, e patrimoniu UNESCO și nu e nevoie de bilet de intrare ca să-l vizitezi. Sunt doar câteva zone unde e nevoie de bilet de intrare și aici mă refer la trezorerie, la pivniță, mai sunt câteva muzee, dar în rest e gratuit să vizitezi, să te plimbi prin Palatul lui Dioclețian.
Sunt 4 porți de intrare în palat, partea de aur, de argint, de fier și de bronz, câte una pe fiecare latură a palatului și inițial, când a fost construit, palatul era chiar la contactul cu marea și direct de pe mare se putea intra în palat. Dioclețian a fost singurul împărat roman care a decis că are nevoie de un co-împărat pentru a conduce Imperiul Roman și tot el a fost și singurul împărat roman care a abdicat. În anul 305, el a renunțat la tron și s-a refugiat aici la palat, unde a trăit până la finalul vieții. Tot palatul e construit din calcar alb adus de pe insula Braci. Insula pe care noi stăm de câteva săptămâni și de unde am plecat dimineață. Vă spuneam și în vlogurile anterioare faptul că pe insulă există un calcar foarte alb care se exploatează și astăzi și cu care în secolul III au construit Palatul lui Dioclețian din Split. Acum suntem în piața centrală a palatului, suntem chiar în mijlocul lui și aici e catedrala Sfântul Domnius, care e una dintre cele mai vechi catedrale catolice din lume. Inițial aici a fost mausoleul lui Dioclețian, aici era mormântul lui, doar că pentru că sub conducerea lui Dioclețian a fost cea mai severă și mai sângeroasă persecuție împotriva creștinilor din Imperiul Roman, creștinii se spune că i-ar fi aruncat sarcofagul în mare și pe locul mausoleului au construit catedrala Sfântul Domnius. Domnius a fost episcopul orașului și a fost decapitat de Dioclețian și în cinstea lui creștinii au ridicat catedrala. Astăzi, Sfântul Domnius este și patronul spiritual al orașului Split. Cea mai mare parte a croaților sunt catolici. Clădirea asta circulară e vestibulul și era practic sala, coridorul care delimita zona publică a palatului de zona privată, dedicată exclusiv lui Dioclețian. Și aici se adună grupurile Clapa, care cântă a capela pentru că e acustica foarte bună. Vis-a-vis de locul în care era mausoleul lui Dioclețian, era și templul lui Jupiter. Jupiter, care era zeul suprem al romanilor. Chiar aici, la intrare, este un sfinx original din Egipt și a fost decapitat pentru că a fost considerat un simbol păgân. Erau 12 astfel de sfinxi pe care Dioclețian i-a adus din Egipt
doar că acum mai sunt doar 2. În secolul VI, templul lui Jupiter a fost transformat într-un baptisteriu catolic destinat lui Ioan Botezătorul și de asta aici scrie și templul lui Jupiter și baptisteriul. A devenit deci o capelă catolică în care aveau loc botezurile. E foarte ciudat și interesant în același timp cum e mixul ăsta de clădiri din perioada romană cu clădiri poate din perioada medievală și clădiri moderne. Adică nu mă așteptam să arate chiar așa. Și pavajul de pe jos e original, e calcarul de pe insula Braci, cum vă spuneam. Și e un pic alunecos, pentru că sunt foarte șlefuite pietrele astea, de la cât de vechi sunt și de cât de mulți oameni merg pe aici în fiecare zi. Avem noroc că nu e aglomerat, nu e cam plin sezon turistic. Sunt și acum grupuri de turiști, dar totuși poți să te plimbi pe aici lejer. Sunt multe străzi din astea foarte înguste, străduțe. Foarte înguste, foarte drăguțe, arată foarte bine. Unele sunt nu foarte bine întreținute. Adică am văzut niște clădiri care erau consolidate așa cu niște grizi de lemn și acolo parcă nu prea venea să intri, dar în rest e foarte bine conservat. Centrul vechi și palatul în general. Și e fain așa cum practic tu mergi prin orașul ăsta istoric din secolul III și vezi magazine și unități de cazare și unele săli sunt muzee. Uite, ATM. Da, sunt foarte multe apartamente de închiriat în zona asta. Chiar în Palatul lui Dioclețian. Poți să te cazezi. Mamă, ce de copii în față. Asta cred că e partea de aur. Îmi dau seama după ce o văd din față, dar asta cred că e. Ceva sărbătoare ăsta, festival, ceva. Nu știu. Sunt foarte mulți copii. Je bila za grb, znači za dvoglavo. Statuia asta mare care e chiar lângă partea de aur a Palatului lui Dioclețian e statuia lui Grigore de Nin. A fost un episcop care a pledat pentru slujbele în limba croată în locul limbii latine și e considerat un erou al orașului. Și există și o legendă legată de statuia asta. Se spune că dacă atingi degetul mare al lui Grigore de Nin, o să ai noroc și o să revii în Split. Și se și vede că mulți oameni au vrut să se întoarcă la Split pentru că e foarte șlefuit degetul statuii în comparație cu restul. De multe ori te pierzi aici. Nu avem o strategie anume, n-am luat nicio hartă cu noi, Nu, doar că- ne plimbăm pe străduțe. Oricum, suprafața e destul de mare ca să... Păi 30.000 de metri pătrați are palatul. Păi da, în afară de palat, cum mai mergi în afara palatului. Păi da, jumătate din centru vechi Da, e palatul. Uite, mai sunt zone care nu arată foarte bine. aerele astea condiționate, aparatele astea de aer condiționat, Îți strică strică de multe pozele. ori peisajul pe străzile astea înguste. Că oriunde te uiți, numai aparat. Dar așa e bine că sunt astea. Da, indicatoarele astea
care îți arată unde sunt și cafenele, și restaurante, și obiective turistice. Și tot centrul istoric e pietonal, adică nu am văzut să circule nici scutere sau... Mergem în față? Da, nu știu, ai în față. Dacă ai grijă că tu ești după colț și... Nu mai știu unde am fost. Am fost cam pe aia stat aici, în zona Palatului. Că ne-am tot învârtit într-o parte și în alta și am mai văzut anumite străduțe pe care deja am mai fost. Dar e frumos să te plimbi pe aici. Probabil că vara nu știu dacă ar fi la fel de frumos, că e foarte multă lume și uite Vara cum e foarte cald și e și foarte astea. aglomerat. Da, tu zici că astea le-au Așa pus cred. ca să consolideze. Da, așa cred că structura probabil că a fost destul de afectată de timp sau de... Păi na, secolul 3, îți dai seama. Da, nu știu că toate erau din secolul 3, chiar toate clădirile astea. Păi tot palatul, că am văzut o machetă și o să pun aici o poză. Sau poate deja am pus-o în vlog, să vedeți cum era palatul în întregime. Și au împătrat la contactul cu marea și... Da, adică nu știu că toate clădirile astea au rămas din secolul... Da, îți 3. dai seama că s-au mai... Pe parcurs, la câte popoare au mai trecut pe aici, s-au mai Oricum modificat sunt vechi, din dacă ele. sunt din secolul 5 sau 8 sau... Tot sunt vechi și... Mama, ce îngustă străzile astea. Mi se pare fain să merg pe aici, adică întotdeauna Da, e mi-au fain. plăcut străzile astea înguste, nu știu de ce. E fain că sunt și obloane și pasaje din astea care au așa un fel de... Cred că înăuntru poți să treci. Sus, în spațiul de sus, e o casă, ceva, nu știu exact, și treci pe sub... Da, și cam în fiecare piațetă din asta mică au făcut terase. Da, da. Da, că sunt și închise, uite, ăla e închis, de exemplu. Și sunt apartamente, că la Croați, cum ziceam și înainte, unde e apartament de închiriat, este semnul acela de... care arată câte stele are apartamentul. Da, uite aici, studio, apartment, Da. Da, și fiecare scară din 3 asta sau stele. clădire are câte 3-4, uite aici sunt 4-5. Da, mi se pare foarte ciudat, că nu ți-ai dat seama că sunt camere de cazare aici. Adică nu pare de la exterior. Nu, uite, vezi zidul ăsta e așa, într-o... Da, un uite pic. Un pic căzut, un pic glinat. Așa o surme pe care își pun hainele la uscat. Deci aici nu știu cât. Numai vara bate soarele probabil aici. E foarte greu să-ți găsești cazarea dacă închiriezi pe aici. Păi am văzut câțiva acolo în piață, chiar în piața aia principală sau acolo la catedrală. Era vreo 3 persoane cu trollerele și se tot uitau pe hartă, făceau semn că nu acolo, că în stânga, după aia mergeau în stânga, în dreapta. Da, nu știu dacă e chiar o idee bună. Pe tine, dacă chiar vrei să aici. stai în centru. Dacă vrei să stai în centru, dar probabil și camerele sunt foarte mici, că... La cum arată clădirile... Uite, nu știu dacă vedeți, dar aici e o frizerie. Ea se tunde acolo. Am ieșit din Palatul lui Dioclețian. Suntem încă în centrul istoric, dar o să ieșim imediat și de aici. E fain centrul istoric, chiar arată bine. Uite și clădirile astea. E un mix de restaurante, magazine de suveniruri, Schimburi valutare. da, terase, plus obiective istorice sau muzee. Am văzut că sunt oameni care cântă. Da, aici suntem înapoi în port. Și soarele e foarte cald. Da, chiar cald. Acolo printre clădiri nu se simțea așa cald, dar... Așa cum Mergem am... undeva în față să o luăm pe faleză?
Păi, hai să mergem așa pe lângă... Hai să mergem pe faleză mai bine, da. Că e mai simplu, cred că nu ne mai orientăm atâta pe hartă. Acum vrem să mergem spre dealul Marian. Nu sunt convinsă că pronunț bine, dar să sperăm. De unde ar trebui să avem o priveliște frumoasă asupra orașului Split. Nu e foarte înalt, are 180 de metri, dar tot e mai sus față de nivelul mării și Da, aproape 200. ar trebui să vedem frumos de acolo. Da, și e senin, aproape fără nori, deci ar trebui să avem o priveliște frumoasă asupra orașului, că în partea spre insulă e soare și nu știu dacă Nu se știu vede dacă o să foarte vedem bine. foarte bine, da. Dar în curând o să mă dezbrac. Da, și eu, mai ales dacă începem să urcăm. Am zis că ieșim din centrul istoric, dar tot printre clădiri de piatră ne plimbăm. Da, pe cam toată zona asta. Cred că e Aici așa. trebuie să urcăm ca să mergem spre dealul Marian, de care ziceam. Bine, e și drum asfaltat, doar că noi urcăm pe niște scări. Da, pe aici e mai scurt. Din centru. Am ajuns chiar la scările care vreau inițial. Hai că e ok. Te adaptezi din mers? Păi, toți scări sunt. Eu mai iau după tine. Păi da, și mi-au după aplicație. Numai că sunt foarte multe străduțe mici care trec așa pe sub clădirile astea și pe hartă îți dai zoom foarte mare ca să vezi exact când faci stânga-dreapta. Zona asta seamănă cu localitățile de pe insulă, Da, de pe Braci. Dacă ați văzut vlogurile anterioare, cam așa arată și casele de pe insulă. Am ajuns, deja urcăm spre vârf, spre punctul cel mai înalt. Avem deja o primă priveliște. Se vede foarte fain orașul. Și marea. Și munții. Pentru că Split e la poalele munților. Și de asta e așa fain peisajul. Nu mai poate săracul, scos limba, obosit. Ce simpatică cu lăbuțele alea scurte. Eu m-am oprit aici că am vrut să... Nu știu dacă vedeți cât de mari sunt aloile astea, Vera. Aici e o pădure de pini. E rezervație naturală. Am văzut pe hartă că sunt trasee de drumeție. Pe acum vedem și noi, intră acolo. Da, către puncte de belvedere. Acum e o zonă de agrement a orașului, dar în trecut citeam că a fost un loc de pelerinaj. De asta mai sunt aici o serie de bisericuțe din piatră din perioada medievală. Uite-vă că aici este și grădina zoologică. Da, pe asta zic orașului. zonă de agrement. Da, nu știam că aici e și grădina zoologică. Păi da, și asta a fost un motiv pentru care am scris să venim la Split și să stăm o zi întreagă. Nu credeam că o să ne fie așa cald, adică suntem în tricou. Da, da. Asta e bine, că Uite aici cât aloe vera. de asta am vrut să ne bucurăm de vremea asta, nu? Da. Sunt multe zone de astea cu băncuțe. Foarte frumos să ai așa o zonă de asta de agrement chiar în oraș. Și un pic înaltă. Și un pic înaltă, da. Că asta e fain, că ai priveliște. E ce priveliște. Da. Uite că aici ai ocazia să vezi diferența între mine și aluia asta. Dar chiar fain, uite, băncuțe. Am amenajat tot. Nu știu dacă am ajuns în vârful dealului sau nu, dar suntem undeva sus și putem să urcăm și mai sus, pentru că am găsit un turn în care putem să ne urcăm. E o structură așa metalică
și văd că nu plătim nimic. Și de ce să nu urcăm, nu? Dacă putem să vedem așa 360. Aici zice la capitolul turism, sunt foarte bine puși la punct. Uite ce fain se vede. Vezi partea alaltă din Split, care se vede dincolo de port. Asta e dealul din fața noastră, nu? Da, Noi am ajuns cumva la capătul ismului, cred. aproape că mai e un pic în partea aia. Dar acum vedem Split și partea cealaltă spre continent. Și acolo sunt alte orașe de coastă. Și acolo e aeroportul din Split. Undeva acolo. Așa departe e de oraș. Pe Introghir, în orașul ăla ok, foarte da, cunoscut, da. care este UNESCO. Acolo e orașul și acolo și aeroportul. O să mă aduci și pe mine. Da, încercăm să mergem. Vrem să mergem și la... Da, vrem să mergem și la Troghir, dacă e așa aproape. Dar cel mai fain se vede încoace, că se vede spre munți. Da, noi pe acolo am venit, practic. Așa, la baza versantului, în partea dreaptă. Când... Da, se vede Stăm un acum? drum pe aici, Da. am tot mers Și așa. acolo cred că e cel mai înalt punct, e un steag. Da, acolo în față. Da. Aici un cartier de case, vile, chiar aici la contactul cu marea. Și după deal e orașul vechi din care am venit. Ia uite, acolo e stadionul din Split. Se vede ca o scoică. Foarte fain să văd munții. Unde e cel mai înalt vârf? Așa, acum pare că acolo undeva în față, deasupra, adică chiar în fața noastră cum stăm acum. Acolo undeva, nu? Așa pare a fi cel mai înalt. Că mai e unul aici înalt, chiar în stânga. Da, acolo A, undeva. nu, ăsta e cel mai înalt. Asta e cel mai înalt, nu? Da, ăsta Așa e știu cel că mai pe hartă așa înalt. apărea. Că ar fi cel mai înalt. Cum se numea? Am uitat. Eu cred că Dinara. Dinara, așa, da, corect. Că de asta Alpii Dinarici. Dinara, din Alpii Dinarici. Da, super fain se vede de aici. E fain că nu bate nici vântul. Chiar faină toată zona asta. Și am venit destul de departe de oraș, dar nu am simțit, că ne-am tot plimbat așa prin pini, prin Pe pădurea până aici asta cred că de sunt vreo pini. 3 km chiar din centru. Și în față nu mai merg, că e soarele. Se vede foarte bine. Dar sunt câteva insulițe. Oh, și uite ce perete de stâncă e aici. Chiar lângă drum. Lângă aleea care merge așa în serpentine până jos. Se pare că poți să folosești astea gratuit. Deci m-am uitat la ele, adică nici nu le-am dat importanță, că am crezut că sunt cu fise și că trebuie să luăm de undeva jetone, dar la-au direct. Da. Scrie aici că... Zice că doar trebuie să nu te uiți direct la soare. Pot să văd cu camera oare? Nu. Și cu privirea trebuie să nimerești exact, cum îi Tu zice. tot rotești ca să nu fie blurat? Nu că e mai blurat, dar trebuie să nimerești exact. Poți să încerci cu camera, nu cred că se vede. Îmi tremură mâna. Ați văzut un munte, da? Oh, deci aici e zoom de 100 de ori. Da. Vezi că se Păi- vede la... de Păi pe dar vârf. văd și pietrele de pe munte. Da. Coborâm? Da. Da, mă priveliște spre toată coasta, spre Troghir, spre insula Braci. Am văzut și noi Supetar de pe partea cealaltă. Da, că am tot văzut Split de câteva Da. săptămâni, dar Supetar nu. Acum suntem pe cel mai înalt punct Da, se de numește, pe dealul Marian. se numește vârful Pelegrin. Pelegrin. Da, așa scrie acolo pe un panou. Uite, și aici steagul. steagul Croației. Hai să vedem dacă a meritat să urcăm până aici.
Am meritat că vedem orașul mai de aproape decât l-am văzut de acolo din punctul de belvedere pe care l-am urcat mai devreme. Da, uite, se vede portul. Da, și uite acolo se vede stadionul mai bine. Și unde e stadionul? În stânga. Vezi? A, da, acolo, în față. Da, ca o scoică Da. are acoperișul. Acolo e ceva carieră. Da, carieră și acolo exploatează, adică în macină ăsta calcarul și cred că fac nisip și din asta de construcție, materiale de construcție. Da, trecut. Da, e foarte Ia să fain. mă duc și în partea asta. Uite, de aici se vede mai bine portul. Acolo e o zonă mai mică a portului, adică unde sunt embarcațiuni din astea mai mici. Și în față vin feriboturile și vara, probabil, vase de croazieră. Și acum e un vas de croazieră acolo. Mare. Și alea mai mari, feriboturile foarte mari, merg la Ancona, în Italia și... Da, Ancona direct de aici. Și la Bari sau nu? La Bari de la Dubrovnik am văzut că este. Și mai merg pe insulele astea Da. vecine, pe Hvar, care e după Braci. Acolo Da, se vede. De aici se vede și culmea sau cum să zic. unde e Supetar, undeva în față, nu? Da. E frumos aici, chiar merită să vin parcul ăsta și să urci aici, că ai priveliște frumoasă. Vezi și munții, vezi și orașul și orașele din jur. Și e totul verde, că pădurea asta de pini ajută foarte mult peisajul. Da, că nu se usucă niciodată. Frunzele nu cad. Coborâm înapoi în oraș. De fapt am ajuns înapoi în oraș, că nu e foarte departe zona de agrement în care am fost. Și ne mai plimbăm prin oraș, nu aveam niciun plan. Și feribotul până pe insulă circulă destul de des, adică din jumătate în jumătate de oră. Nu chiar. Nu chiar. Nu. Sunt o dată la o oră, în anumite intervale de timp și acum fiind weekend, cred că e și la 2 ore. Dar oricum mai avem. Da, Adică sunt variante. Putem să stăm și până spre seară, dacă avem. Ultimul era 12 noaptea. Nu vreau chiar până la 12 noaptea să 12 stau. noapte, dar zic că nu e problemă cu transportul pe insulă, că găsim să ajungem. Și asta e fain, că și acum în extra sezon n-ai probleme cu transportul. Da, în Supetar sunt vreo 6 pe zi, în weekend și cred că în timp săptămânii chiar 8 sau 9. Ne-am mai învârtit pe aici puțin, s-a făcut deja seară. Într-o oră probabil o să luăm feribotul și o să ne întoarcem pe insulă. Da, cam așa, pe o oră jumătate avem feribotul și... Ne-a plăcut Split, adică e un orășel care... un oraș, că e oraș destul de mare. E al doilea din Croația, Da. orașul toată regulă. Da. Și ne bucurăm că am venit și centrul istoric e un loc plăcut unde să te plimbi. Și e interesant că, cum spuneam, e așa un amestec de clădiri din perioada romană, cu palate venețiene, cu clădiri moderne, de sticlă și chiar e așa un amestec pe care nu l-am mai văzut în alte părți, până acum. Da, și faleza asta, Da, suntem asta e acum foarte chiar pe frumoasă, da. în zona portului, e foarte plăcută. Sunt multe terase, acum chiar liniște atmosfera, pentru că nu e atât de aglomerat, ca în sezon probabil. Și ne-a plăcut și sus pe... Da, dealul Marian. Da, am avut priveliște și a fost o vreme foarte frumoasă, am putut umbla la tricou. A fost o excursie pe cinste. Da, ne bucurăm că am venit.
Asta a fost vlogul de azi. Mulțumim că ne-ați urmărit până la final. Lăsați-ne în comentarii impresiile voastre și ne revedem în vlogul următor. Tot de aici, din Croația.